Tocmai ce m-am întors de la alergat și vreau să vă arăt și vouă cum îmi umplu eu timpul în perioadele când nu pot să alerg. Și anume, am cumpărat chestii de pe Vinted la prețuri super bune și vreau să vă arăt 4 dintre ele. În prima fază sunt acești Asics Nova Blast 4. Știu că au apărut și Nova Blast 5, dar eu mă uit la modelul ăsta încă de când m-am apucat de alergat și am zis că dacă mă țin poate mi-iau și o pereche. Se pare că m-am ținut și am prins perechea asta la 250 de lei cu 50 de km pe ei, alergați doar pe bandă. Am alergat și eu între timp cu ei și sunt foarte plăcut surprins, îmi plac foarte mult. I-am purtat chiar și azi și la 250 de lei eu zic că e pomană. Iar după am dat de un tip din Polonia care lucrează în industrie și testează Adidas și are multe perechi și le vinde și am luat acești Saucony Endorphin Speed 4 cu 50 de km, purtați puțin, se vede și după talpă, dar în stare iar foarte bună. Au o placă de nylon aici. Mi-au plăcut și ăștia foarte mult, ei se învârt pe la 700-800 de lei noi și eu am luat cu 400, ceea ce eu zic că e un deal super ok. Iar ăsta este unul dintre dealurile de care sunt cel mai mândru, este un windbreaker de la Nike, foarte subțire, se vede prin el, se simte ca și cum nu porți nimic sau porți o foaie de hârtie, e foarte plăcut și arată și foarte bine. L-am mai văzut prin outlet-uri pe la 300-400 de lei, ceva de genul ăsta. Ghiciți voi cât am dat pe el. Gata? 40 de lei, negociat de la 60 și arată impecabil. Și continuând cu jachetele, aceasta e o jachetă Under Armour cu inscripția Hampton Track and Field. E probabil o echipă de track and field din USA, dar mi se pare tare. Și e o gecuță mai mult de ploaie, impermeabilă. Mi se pare cool chestia asta cu track and field, plus că pe ploaie sigur o să fie de folos. Cam astea sunt dealurile. Nu știu dacă vă place genul ăsta de video, dar efectiv asta am făcut când am mai alergat.